Hei, salutare dragi prieteni, eu sunt Balaca și vă un nou clip de pe acest canal. Astăzi vom încerca iarăși să batem noaptea a 5-a din FNAF 1. Am găsit o nouă strategie care s-ar putea să ne dea victoria în episodul de astăzi, să sperăm ce-i drept. Pentru că dacă câteva știți în episodul trecut am dat două mari failuri pe clip, așa că episodul de astăzi vom încerca să nu mai dăm aceleași failuri, sau cel măcar unul. Că măcar pe cealaltă dată să luăm și noi noaptea. Așa că fără alte prelungiri să începem noaptea 5-a. Am văzut acum la un tip. Oricum o să dau mut la colul ăsta din noaptea 5-a pentru că ați auzit data trecută. Lumină, lumină, cameră. Lumină, cameră, lumină, cameră. Asta trebuie să facem în continuu. Lumină, cameră, lumină, cameră. Lumină, cameră. Camera. Mut cor. Așa, bun. Lumină, cameră. Lumină, cameră. Și cam ăsta va fi tot gameplay-ul nostru. Asta că a trebuit să ne ajute și la putere. Și pe Foxy să-l vedem la fiecare, într-un interval de o oră pe Foxy. Acum, nu știu cât de bună e strategia asta. Am încercat și eu. Până acum ne-a ajutat cu problema cu Freddy. Pentru că din episodul trecut știți că Freddy se mișca extraordinar de repede. Până acum văd că nu mișcă deloc Freddy, ceea ce înseamnă că strategia asta chiar funcționează momentan, în special la problema asta cu Freddy. Pentru că Freddy, el vine și stă în camera aia de acolo și ne rupe. Facem griji de el. Care va la uși. Da, știam eu. Foxy n-a mișcat ce e bine. Banii văd că până acum a venit. Surprizător, Freddy n-a mișcat deloc. Ceea ce îmi convine mie. Pentru că mă ajută să... Știu că tac un pic cam mult în episodul ăsta, dar trebuie să mă concentrez și eu un pic. Și deja văd că e Chica aici, ceea ce îmi cam omoară mie ranul. N-ar dori să se care mai repede. Wow, acolo cât de mult am pus să moare asta din baterie. Și măcar nu e 3. Surprizător, mai știu de roba l-am simțit. Foxy nu mișcă.
Că strategia de a da flicker așa la camere în continuu, cred că chiar funcționează și normal că nu mai vrei ce să se face acum. 3 dimineața 50, bă, s-ar putea să fie o strategie. Și dacă e ca clipul ăsta să fie mai scurt, cred că s-ar putea să știți de ce. Acolo am dat check la ambele fără să vreau. Am vrut să fac asta. Normal, vin amândoi. Pleca și asta? Nu. Mamă, dar nu mai pleacă asta odată. Vine ăla înapoi pro pleacă asta. A, mă, vere, mai pleacă odată. Bă, mi omoară cicaram. Sau? Stai acolo. Nu doar fix în banana acolo. Doamne, au plecat amândoi. Aoleu, nu. Doamne, ce era să... Doamne, la fix a fost aia. Da, nu, cred că și data asta este moartă. Mă, strategia asta mă ajută cu Freddy. Hai că dacă tot de la acolo în care să te strește pe funcție. Da. 0%. Da, wow, minunat. Of, și nu știu cât a trecut. Poate aveam noroc. Și văd acolo un mare 6. Mama, vede că vii tu. Ha, mă, te mai grăbești odată. Așa mai zic și eu. Da, mă, dacă e acolo. Crede că conspir. Hai, doamne, noroc de la imens, doamne. Nu te cred! Doamne, nu te cred, da, mă, da! Bă, cât de bună e strategia asta, nu cred așa ceva! Bă, nu cred! Da, mă, da! Am bătut, ce-i drept, pe un extend, am bătut FNAF 1.
Nu-mi vine să cred. E... Cred că chiar e la mine, chiar e prima oară când bagi jocul ăsta. Ceea ce e amuzant. Avem o stea, oameni buni. Noaptea 6 o vom face episodul următor. Episodul ăsta, stați că n-am văzut cât de mult am filmat. Scuzați-mă 2 secunde. Am filmat 10 minute. Scuzați de pauză. Revenind. Noaptea 6 o vom face data viitoare. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați dați un like, un share și subscribe pentru acest mega win pe care l-am dat acum chiar că ultimul minut pot să zic. Ultimul minut pot să zic. Și fără alte prelungiri, să ne revedem cu bine data viitoare. Pa, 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 pa!